Salutare băieții! Acum ce am intrat pe joc și am câștigat turnirul. Acum se caută. Acum 48 de minute. Câștigarăm cu 897 la 478. Și acum se caută altul. După cum vedeți, avem N câștiguri. Suntem pe rang 15 momentan. Da, asta să arăt și leaderboards-ul. Leaderboards. Rang 15. Ia uite. E bine, băieții, bine de tot. Așa. Și făcut video ăsta deoarece avem... stai, unde intrai? La quest-uri aici. Că sunt și obosit, sunt treaz la 4 de azi dimineață. Da, băieții, avem 30 de turnire câștigate! Tourney time, win 30 league tournaments, league points. 1500, cred că așa vine, 1500 points. Dăm colectare. 1500, băieții! Mamă, pe urmă 60 de la câștigate. Cam asta, băieții, v-am pupat, o seară faină.